Și nu din cauza băieților, ci ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat, fetelor? Nu sunt sacoșe! Să gândeți așa! Să gândeți sacoșele, Vă să e inundat de gunoi și nu avem în ce să pun. Dar uitați-vă ce privire și frumoasă a făcut. Da, priviți, priviți. Uitați-vă acolo ce vă uitați la mine, eu știu că sunt frumoasă. Tamară, încoală, Tamară. Iată, uite aici stă băietul, mititelul, cată spațiu în sacoșă. Înțelegi? Nu găsește. Înțelegi, nu găsește. Și a pus și prin buzunare. Ia să ia, cum poate nici cineva? Bună ziua, mă numesc Valeriu. Am nevoie de sacoșe! Vedeți? Problemă globală aici, nu altceva. Ultima sacoșă. Da. A fost legată cu succes. A fost legată cu succes. Iată, uitați-vă. Datorită mea am venit aici, totul se rezolvă, înțelegeți? Televiziunea mea, televiziunea mea este o minune. Ia uitați-vă acolo. Ultima sacoșă.